Să particip la programul Rabla pentru sobe. Dedicat sobele din 4 beneficii. Camin Horn este pregătit să susțină programul Rabla pentru sobe la cel mai înalt nivel. cu 8 fabrici mari, moderne și importante din Europa. Camin Horn oferă partenerilor săi mii de sobe, șeminee și coșuri de fum conforme cu cerințele Ecodesign 2022, disponibile imediat pentru livrare. Suport pentru partenerii Camin Horn prin 5 avantaje puternice. 1. Capacitatea de producție extinsă, mii de produse eligibile pentru program. 2. O echipă de 45 de oameni minunați de la Camin Horn care lucrează pentru partenerii din întreaga țară, care doresc să vândă și să monteze sobe, șeminee și coșuri de fum prin programul Rabla pentru sobe. 3. Consilieri dedicați pentru fiecare județ, suport tehnic și legal pentru primării, montatori, beneficiari finali. 4. Parteneriate puternice, win-win pentru revânzători și montatori, discounturi maxime pentru parteneri, garanții extinse și suport post-vânzare, suport tehnic specializat pentru montatori, cursuri și prezentări de produs pentru parteneri. 4 showroom-uri moderne pentru testare și demonstrații, livrare rapidă din stoc pentru sute de modele eligibile. 5. Pregătim materiale de marketing personalizate pentru promovarea vânzărilor partenerilor noștri împreună cu asistență digitală, printr-un portal unic www.rablapentrusove.ro, dedicat cu informații și actualizări despre program. Dacă ești distribuitor, montator sau vrei să participi la programul Rabla pentru sobe, Camin Horn îți oferă suportul necesar. Contactează-ne pentru detalii despre colaborare și începe un parteneriat câștigător cu Camin Horn. Devină partener Camin Horn!